Domnul Iisus, înainte să se înalțe la cer, simțea că trebuie să le mai spună ceva ucenicilor și avea această dorință să nu plece înainte să informeze sau să le aducă ceva lucruri practice care le va folosi în viața lor de ucenici, de evangeliști, de apostoli. Și dacă ne uităm în cuvântul Domnului în Matei, capitolul 28 cu 19 și 20, Domnul Iisus le spune în felul următor: duceți-vă și faceți ucenici, duceți-vă și faceți ucenici. Matei 28 cu versetul 19 și 20. Duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Și învățați-i să păzească tot ce v-am porucit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Amin. În Marcu 16 cu 15, din nou Iisus le spune ucenicilor. Marcu 16, 15 și 16. Apoi le-a zis: duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice făptură. Cine va crede, se va boteza, va fi mântuit, dar cine nu va crede, va fi osândit. Și mai este un cuvânt în Ioan, capitolul 20 cu 22. Domnul Iisus le spune și acolo o întăritură, ceva, după aceste vorbe a suflat peste ei și le-a zis: luați Duhul Sfânt. Amin. Ca să fii un ucenic al lui Hristos, ca să poți să faci lucrurile acestea, trebuie să ai și această putere a Duhului Sfânt care te va învăța, îți va aduce aminte ce trebuie să spui. Și Domnul Iisus în capitolul 21 parcă simțea că trebuie să mai învețe ceva pe ucenici, să-i mai învețe câteva lucruri necesare ca să poată fi trimiși în lucrarea Lui. Și întorcându-ne la noi, noi care am făcut legământul cu Domnul și acum suntem ucenicii Lui, avem și noi nevoia aceasta și Domnul Iisus ne spune și nouă la fel: mergeți în toată lumea, mergi la vecinul tău, mergi la colegul tău de lucru, mergi la oricine, dar nu oricum. Nu oricum. Nu oricum poți să mergi să-i spui la cineva despre Hristos, nu oricum poți să te apropii de cineva, să încerci să te dai în spectacol că tu ești un copil al lui Dumnezeu. Nu oricum poți să faci aceasta. Și Domnul Iisus vrea să le spună ucenicilor: aveți nevoie de ceva în plus. Și noi avem nevoie de ceva în plus. Și aici, în cuvântul Domnului, primul lucru despre care aș vrea să vorbesc în dimineața aceasta nouă ca ucenici al lui Hristos, avem nevoie de a auzi vocea lui Hristos. Avem nevoie să auzim vocea lui Hristos. Dar aș vrea să vă spun ceva. Este bine să auzi vocea lui Hristos, dar aș vrea să înțelegem că nu este de ajuns. Că dacă n-asculți de glasul lui Hristos, n-ajungi să ajungi la îndeplinirea acelui glas care zice: du-te și fă. Auzind glasul lui Hristos nu este de ajuns, trebuie să și asculți și trebuie să ajungi la îndeplinire, să mergi să faci. Și Domnul să ne dea puterea să ajungem la înțelegerea aceasta, la concluzia aceasta. Este bine să auzi vocea lui Hristos, este bine, vital
să asculți de vocea lui Hristos ca să poți să aduci la îndeplinire cuvântul lui Dumnezeu, lucrarea lui Dumnezeu la care am fost toți chemați. Și acum urmează ceva care probabil nu ne place mult. Auzând vocea lui Hristos și s-ar putea în momente incomode să nu ne placă. Auzind glasul lui Hristos și după aceea trecând la ascultare, s-ar putea să fie un pic incomod pentru noi. Și chiar acest lucru vrea să le dea o lecție Iisus Hristos în dimineața aceasta. Uitați-vă în versetul 5. După ce toată noaptea pescuiesc, stau în corabie și pescuiesc, nu prind nimic. Uitați-vă ce lecție frumoasă, ce înțelepciune din partea lui Iisus Hristos zice către ei. Copii, le-a zis Iisus, aveți ceva de mâncare? Ei au răspuns nu. Și acum urmează ascultarea în momentele incomode, în momentele de neplăcere. Ce ziceți după o noapte de pescuit? Vine cineva dimineața și spune, vă aruncă în partea dreaptă. Ce zici? Nu e așa că ei spune, bă, du-te și lasă-mă în pace după o noapte întreagă, stau aici și mă chinui și nu prind nimic. Domnul Iisus, când l-a chemat pe Petru de la pescuit, a zis, vino că vreau să te fac să prinzi oameni, să aduci oameni, să fii pescar de oameni. Dar îți mai trebuie ceva. Să fii pescar de oameni, trebuie să asculți și atunci când ești incomod. Mi-amintesc că odată când, ani în urmă, cineva mi-a reparat mașina și, într-adevăr, probabil nu era așa profesionist. După ce a reparat mașina, a pornit mașina și văd acolo pe capot a mai rămas câteva șuruburi. Bă, dar zic, ce-i cu astea? Dar el zice că te las că merge și fără alea. Și atunci eu zic, întrebarea incomodă nu ne place. Eu ca instalator, dacă mă sună cineva și îmi spune, bă, vezi că îmi curge apa în baie, e ceva incomod, nu? Mă sună Lică într-o zi, bă, îmi curge apa la baie după ce am terminat lucrările și eu ironic îi zic, bă, n-au mai folosit, lasă un col de baie. Dar nu ne place, întrebările incomode și glasurile incomode nu ne place. Dar ce important e să asculți. Ce frumos e să asculți. Ucenicii când le-a zis Iisus, aruncați mreaja în partea dreaptă. Ce binecuvântare! Ce frumos! 153 de pești. Extraordinar! Dragii mei, țineți cont lucrul acesta. Întrebările, glasurile incomode nu ne plac, dar sunt benefice. 153 de pești. Putea să zică ucenicii, Doamne, dar toată noaptea am pescuit și n-am prins nimic, acum ne zici, aruncă în partea dreaptă, ce o să se întâmple? Când Domnul Iisus vorbește și când noi ascultăm, se întâmplă. Și minunea vine. Domnul să fie lăudat. Amin? Și acum aș vrea să continu și fratele Vasile dimineață vorbea de văduva din Sarepta. O altă întrebare incomodă. Domnul îl trimite pe Ilie la văduva aceasta și zice, du-te că îți dă văduva aceasta de mâncare. Acum știind că tu ai, de exemplu, ultimii bani în casă, nu? Și vine cineva și zice, băi, mi-ar trebui niște bani. Tu ai 200 de euro și ăla îți cere 200 de euro. Ce întrebare incomodă.
ce întrebare neplăcută, ce glas neplăcut. Dar dacă îi dai, și Dumnezeu te va binecuvânta cu 400. Nu ne punem niciodată întrebarea aceasta. Glasurile incomode nu ne plac și de multe ori avem de pierdut din cauza aceasta, dar ucenicii au beneficiat. Femeia aceasta, văduva aceasta din Sarepta, chiar dacă a fost un glas incomod pentru ea, având ultima făină și ea, ce binecuvântare după aceea. Ce binecuvântare! Să nu se mai termine făina, unde lemnul să nu se mai golească. Ce binecuvântare! Și mai avem ceva. Pavel, în Fapte 9, se pornește în nebunia lui. Și pe drumul Damascului ieșe Iisus Hristos în cale și îl strigă, Saule, Saule! Ce glas neplăcut! Și el spune, cine ești? Sunt eu acela pe care îl prigonești. Ce glas neplăcut! Putea să spună Pavel, dar eu sunt cineva, dar nu mă interesează, dar eu îmi văd de drumul meu. Ce frumos i s-a sus glasul acesta când te cheamă și ești inconfortabil, nu-ți place, da, e benefic, e foarte benefic. A fost neplăcut și pentru ucenic când Domnul Iisus Hristos i-a zis lui Ananie, du-te că este cineva. Când a auzit de Pavel, ce a zis? La ăla? Incomod, nu la ăla care prigonește pe creștini. Din nou, glasul care nu-ți place. Dar ce benefic și pentru noi în ziua de astăzi, că Anania s-a dus, ca Pavel să devină cine a devenit și ca noi să putem învăța în ziua de astăzi multe lucruri care ne sunt benefice pentru noi ca ucenici al lui Hristos. Și acum, după ce am înțeles aceste lucruri, că glasurile incomode de multe ori ne deranjează, dar poate fi benefice pentru noi ca ucenici, ca să mergem să propovăduim Evanghelia și altora. S-ar putea să mergi să propovădești Evanghelia unuia și să te scuipe sau să zică câteva cuvinte incomode. Ascultă de Hristos. Și Domnul să ne ajute să mergem mai departe, chiar orice obstacol ar fi. Odată ce am înțeles că glasurile incomode ne deranjează, dar ascultând, ajungem să fim practici și benefici pentru alții și pentru noi înșine și aducem la înfăptuire tot ce a poruncit Hristos. Mergeți în toată lumea. În al doilea rând, slujirea nu este chiar așa cum gândim noi. Dacă ne uităm aici, în versetul 13, după ce le dă această lecție Iisus Hristos la ucenici, Iisus a apropiat, a luat pâine și le-a dat, tot așa a făcut și cu peștele. Slujirea înseamnă și să începi de acolo de jos. Slujirea nu este cum a vrut mama fiilor lui Zebedei. Doamne, când vei ajunge în Împărăția, unul să stea la dreapta ta și altul la stângă. Ce frumos îi răspunde Iisus Hristos. Nu depinde de mine aceasta. S-ar putea să depindă de ei. S-ar putea să depindă de noi unde vom sta. Slujirea poate să înceapă într-un mod poate care nu-ți place. Dar chiar de unde ar începe, fie de jos de acolo,
important e să-L slujim pe Hristos. Iisus Hristos le-a demonstrat că El poate să facă, noi știm până la înălțarea Lui, toate minunile care le-a făcut Iisus Hristos. Dar a știut și să se aplece acolo să le dea de mâncare. A știut să se aplece și acolo să spele picioarele când alții li s-a părut ceva banal. Și din păcate ne pare banal și în ziua de astăzi. Nu? Cum să te apleci să speli picioarele? Nu vi se pare când speli picioarele că ai și de multe ori acolo o senzație de dragoste, de ceva care te face să te simți mai bine față de cel ce l-ai spălat? Aș vrea ca în dimineața aceasta să înțelegem. Glasul incomod ne deranjează, dar ascultând vocea lui Hristos este benefic pentru noi și apoi pentru ceilalți. În al doilea rând, slujirea. Să nu credem că dacă vrem să fim ucenicii lui Hristos, noi trebuie să fim ordinați pastori din prima zi. Nu. Hristos le-a demonstrat că El a făcut mari minuni, dar a știut și să se aplece. Și care este foarte greu în ziua de astăzi la noi, ucenicii lui Hristos. Este foarte greu să ne aplecăm. Domnul să ne dea înțelepciune și să pricepem lucrul acesta. Și aș vrea să trec mai departe, că timpul trece. Și ultimul rând, după ce am înțeles glasul lui Dumnezeu în momente incomode, după ce am înțeles că slujirea nu este numai, să zicem acum, cum eu sunt aici la Amvon. Slujirea poate să fie în multe feluri, dar trebuie să înțelegem că și Domnul ne cheamă să slujim, fie că suntem într-o poziție altă sau fie că suntem într-o poziție mai, o slujire care poate nimeni nu o bagă în seamă. Și în al treilea rând, îmi place foarte mult aici, de la versetul 15. După ce au prăznuit, Iisus i-a zis lui Simon Petru, Simone, fiul lui Iona, și aș vrea să citesc aceste 3 versete. Mă iubești tu mai mult decât aceștia? Da, Doamne, i-a răspuns Petru, știi că te iubesc. Iisus i-a zis, paște mielușei miei. I-a zis a doua oară, Simone, fiul lui Iona, mă iubești? Doamne, i-a răspuns Petru, știi că te iubesc. Iisus i-a zis, paște oițele mele. A treia oară i-a zis Iisus. Și acum din nou vine o întrebare incomodă. Simone, fiul lui Iona, mă iubești? Petru s-a întristat. Căci zicea a treia oară, mă iubești? Și i-a răspuns, Doamne, Tu toate le știi, știi că te iubesc. Iisus i-a zis, paște oile mele. În mintea mea m-am gândit ce vrea Dumnezeu să-i spună lui Petru aici. Pentru că dacă vă amintiți, Petru era un ucenic foarte îndrăzneț. Toată viața voi merge, până la moarte. Și s-a lepădat de 3 ori. Iisus Hristos vroia să învețe ucenicii ceva interesant în versetele acestea. Dragii mei, nu fiți selectivi. Dragi frați și surori, ucenici al lui Hristos, nu fiți selectivi. Eu slujesc numai la mielușei, eu slujesc numai la oițe, eu slujesc numai la oi. Eu la tineri nu slujesc, la cei în vârstă nu slujesc.
Știți care este cumva o piedică foarte mare în ziua de astăzi? Du-te și cheamă un slujitor care zicem noi că e faimos, nu? Invită-l la 20 de bătrâni într-un sat amărât acolo și vezi, vine? Nu vine. Iisus Hristos vroia să-i facă să înțeleagă. Nu fiți selectivi. Slujiți la toată lumea. Nu faceți separații, nu faceți diferențe. Slujiți la toată lumea. Nu, eu nu slujesc numai la cei întorși la Domnul. Nu, eu nu slujesc numai în biserică. Iisus Hristos a învățat pe ucenici și ne învață și pe noi în ziua de astăzi. Nu fiți selectivi, să nu fim selectivi. Trebuie să slujim în orice lucrare care ne-a pus Dumnezeu. Și Domnul să ne ajute la lucrul acesta. Amin. Aș vrea, frații mei, să înțelegem. Glasul incomod nu ne place, dar este benefic și pentru noi ca ucenici și pentru cei care vrem să evangelizăm. Slujirea nu începe numai de undeva de sus, s-ar putea să înceapă și de jos. Și spunea un frate, ascultam un podcast, ca să poți să ajungi undeva, trebuie să faci multe trepte, dar să începi de jos, ca să poți să ajungi să fii un evanghelist bun. Nu se poate. Uitați-vă dumneavoastră și în istoria predicatorilor. Toți cei care s-au ridicat peste noapte, nu după mult timp, nu mai auzi. Cei care sunt căliți și au trecut prin toate slujirile, ei nu selectează. Niciodată. Și am văzut fratele acesta în podcastul lui, nu făcea deosebire. Oriunde ar fi mers, slujește ca și într-o 1000 de membri și la 20 de membri. Noi, ca creștini în ziua de astăzi, avem problema aceasta. Dar cum să mă duc la 20 de bătrâni? Ce să le spun la ei? Jumate din ei nu aud. Dar frate, lasă biserica aia de 1000 și du-te la aia de 20 de persoane, că probabil mai benefic. Probabil mai benefic. Dragi frați și surori, odată ce am înțeles glasul, slujirea, să nu fim selectivi. Și Domnul să ne ajute ca să putem să fim ucenici autentici. Amin.